Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. In this lesson, we're going to learn how to apologize or say excuse me in Romanian. The basic phrase for excuse me is mă scuzați. Mă scuzați. We can also use it when asking a question. Mă scuzați, unde este baia? Meaning, excuse me, where is the restroom? Mă scuzați, unde este baia? Another way to say excuse me is pardon. Pardon. Just like mă scuzați, we can use pardon when asking a question or when apologizing. Both of these phrases can be used for either excuse me or I'm sorry. But if you really want to apologize for something, it might be better to use a different phrase. That phrase is îmi pare rău. It means I'm sorry and can be used in both formal and informal situations. Îmi pare rău. Unlike the others, îmi pare rău only has the meaning of I'm sorry and not excuse me. Now it's time for a look as insights. Please remember that if we accidentally bump into someone on the street, we don't usually say I'm sorry, îmi pare rău. Instead, we say mă scuzați or pardon, excuse me. How are your Romanian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Un bărbat sună la cabinetul unui medic. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Alo, cu ce vă pot fi de folos? La ce oră terminați programul astăzi? Închidem la ora 6, dar vă rog să veniți înainte de 5:30. Bine, mulțumesc. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Un bărbat sună la cabinetul unui medic. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Alo, cu ce vă pot fi de folos? La ce oră terminați programul astăzi? Închidem la ora 6, dar vă rog să veniți înainte de 5:30. Bine, mulțumesc. Un băiat citește din jurnalul său. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Vremea a fost grozavă azi. În după amiaza aceasta am fost să înot la piscină, iar seara am mers la un film. De asemenea, am învățat toată dimineața. Ziua de astăzi nu a fost rea. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Un băiat citește din jurnalul său. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Vremea a fost grozavă azi. În după amiaza aceasta, am fost să înot la piscină, iar seara am mers la un film. De asemenea, am învățat toată dimineața. Ziua de astăzi nu a fost rea. O femeie și un bărbat se uită la o fotografie. La ce fotografie se uită? Aceasta este fotografia echipei de fotbal a fiului tău, nu-i așa? Care dintre ei este el? Acesta. Oh, el este cel mai înalt. Da, e mai înalt ca mine.
La ce fotografie se uită? O femeie și un bărbat se uită la o fotografie. La ce fotografie se uită? Aceasta este fotografia echipei de fotbal a fiului tău, nu-i așa? Care dintre ei este el? Acesta. Oh, el este cel mai înalt. Da, e mai înalt ca mine. Hello, my name is Larisa, and today we are going to learn the top 25 most useful phrases in Romanian. Are you ready? Here we go. Bună! Hello. Bună! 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 Bună dimineața! Good morning. Bună dimineața! Bună dimineața! We usually say bună dimineața in a very formal way. So I would say bună dimineața to my parents when I wake up, or when I get to school to my professors. It's quite formal. But if I would say it to my cousins or brothers or sisters or friends, I can be friendly and say nața. Bună ziua. Good afternoon. The next one is good afternoon. Good afternoon. Bună ziua. Bună ziua. So if I see my professor, bună ziua, bună ziua. First we did hello as in bună, so we use bună and then we add the time of the day, bună ziua. Bună seara, good evening. Good evening, we say bună seara. Good evening, bună seara. We learned how to say good morning, good afternoon and good evening. Good morning. Bună dimineața, good afternoon, bună ziua, and good evening, bună seara. Cum vă numiți? What's your name? When we meet someone and they don't introduce themselves, we might want to ask them their name. So if they're about the same age and you want to say it casual, you say cum te cheamă, cum te cheamă, or cum te numești? Cum te numești? For example, if I see a little girl and I want to ask her her name, cum te cheamă? Or cum te numești? However, if I address an older person, I would say cum vă numiți? Cum vă numiți? Or cum vă cheamă? Cum vă cheamă? The polite way in Romanian to address someone is usually to put it in the plural form. Even if it's only one person, we address that person as if there are more people. It's funny because in English you have you for one person or for many people, but in Romanian you can address to one person as if you're addressing more people. And that is polite. Mă numesc Eva. My name is Eva. Let's say we ask the little girl, cum te cheamă? What's your name? And she might reply something like, sunt Eva, sunt Eva. Or, mă numesc Eva, mă numesc Eva. Most of the times in Romania, we like to say I. So in Romanian, I is eu, eu. That's why, eu mă numesc Larisa. Eu mă numesc Larisa. Or, numele meu, my name. Numele meu este Larisa. Încântat de cunoștință. And încântată de cunoștință. Nice to meet you. We have learned each other's names. And I feel nice to meet you. I feel that I'm happy to meet you. So I would say încântată de cunoștință. Încântată de cunoștință. I'm a girl and I would put a at the end of the word. Încântată. Încântată de cunoștință. If I were a guy, I would say încântat. So I would end it with a T. Încântat. Ce mai faci? How are you? Usually when we meet someone in Romania, we say, hi, how are you?
Bună, ce faci? Hi, how are you? Bună, ce faci? Without bună, just ce mai faci? It's more like, how have you been? Ce mai faci? How have you been? How are things going with you? How has it been going with you? Bună, ce mai faci? Or bună, ce faci? And the conversation would be very fast. Exchanging salutes would be bună, ce faci? Bine, tu? Bine, mulțumesc. Hi, how are you? Fine, thank you. And you? Great, thanks. Sunt bine, mulțumesc. Și tu? I'm fine, thanks. And you? If a professor would ask you, hi, how are you? They would say, bună ziua, ce mai faci? And I would say, mulțumesc, bine, dumneavoastră. So I'm good, thank you. How, and you? I use dumneavoastră because it's the polite way to say you in Romanian. If I say you for one person, I would say tu. If I say you for and address it formally, I would say dumneavoastră. It's a bit long, but it's a useful word. I just want to mention one thing about mulțumesc. Just like in the you, for you is tu and dumneavoastră. So short word tu and longer word dumneavoastră, informal, formal. Mulțumesc is the Romanian, 100% Romanian word for thank you. But if we say thank you between friends, we might just say merci, which sounds like French. So it might be easier to remember for some people who study other European languages. But again, the most polite way to say is mulțumesc. Mulțumesc. And if you're between friends, merci. Merci. Vă rog. Please. So one example for very useful when we use please, like, could you please help me? Could you please help me? So I address someone that I don't know and I want to be polite. Like, could you please help me? Mă puteți ajuta, vă rog? Mă puteți ajuta, vă rog? When we want to say after you, we can just say please, as in please go ahead, or after you, we would say vă rog. Vă rog. After you, vă rog. Or if I order something at the restaurant, a salad, o salată, vă rog. A salad, please. As in, I would like a salad. Just the short version, a salad, please. O salată, vă rog. Vă rog. Cu plăcere. You're welcome. So when someone says mulțumesc and say you're welcome, cu plăcere. Cu plăcere. This is one of my favorite words because I like how pleasure sounds like in English as well and in Romania. Romanian, plăcere. Romanians, so we believe that the Romanian language is a very sweet language. And plăcere is one of the sweetest words that I know. Da. Yes. Da. Da. Da sounds like Russian because it's the same. Da. Da? Da. Have to be very confident. Da. Nu. No. For no, we say nu. Nu. I did my hand like this, but so for gestures, when we say da, we nod. And for nu, we do like this. So do you like the Romanian language? Da. Is it difficult? No. Something like that. Bine. Okay. Next one is okay. Okay. Bine. Bine. So for example, I said earlier, hey, how are you? I'm fine. Bună, ce faci? Bine. I'm okay. Bine. Mă scuzați. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Mă scuzați. Mă scuzați. It's a very polite way to say. If you address a friend of yours, mă scuzi. Mă scuzi. If you address it formally, mă scuzați. Mă scuzați. So if I'm on the bus and by mistake I happen to step on someone's foot or something, ah, mă scuzați. Mă scuzați. Excuse me. Îmi pare rău.
I'm sorry. So, excuse me is mă scuzați. And I'm sorry, îmi pare rău. Îmi pare rău. Three words. Îmi pare rău. Cât este ceasul? What time is it? What time is it? What time is it? Cât este ceasul? Or cât e ceasul? So if someone asks me, cât este ceasul? Cât este ceasul? Or cât e ceasul? Este 11 și un sfert. Mulțumesc! It's 11:15. Thank you! Mulțumesc! You're welcome! Cu plăcere! Unde este toaleta? Where is the bathroom? I want to know where the bathroom is, so where's the bathroom? Unde este toaleta? Unde? Unde means where. Unde este toaleta? Unde este toaleta? Where is the bathroom? Așteptați un moment. Wait a moment. Wait a moment. Wait a moment. Așteptați un moment. Așteptați un moment. If I address it formally, așteptați, if I say it to one person informally, așteaptă un moment. Așteaptă. Așteaptă, așteptați. Singular, plural. Cât costă aceasta? How much is this? How much is this? Cât costă aceasta? Or, cât costă acesta? The simple way to say how much, cât costă. If it's a female word, aceasta. If it's a masculine word, acesta. Female, aceasta. Masculine, acesta. Aceasta, acesta. How much? Cât costă? Cât costă? Aceasta? Da. Pot să primesc nota de plată, vă rog? Could I get the check, please? The next one is a bit long. Could I get the check, please? Pot să primesc nota de plată, vă rog? Pot să primesc nota de plată, vă rog? The most important word is the check, nota de plată. If you want to say check, please, nota, vă rog. I would do something like, nota, vă rog. Mulțumesc. Something like that. Ajutor. Help. Help! Ajutor! Ajutor! Ne vedem mai târziu. See you later. Next one is see you later. See you later. Ne vedem mai târziu. Ne vedem mai târziu. See you later. La revedere. Goodbye. Goodbye. La revedere. La revedere. Can you do the R? Revedere. La revedere. La revedere. We also say pa between friends. Pa. Papa. Or when we address children. Pa. Pa. But la revedere is very common. Nu știu. I don't know. I don't know. Nu știu. Do you know? I don't know. Nu știu. How are your Romanian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Un bărbat vorbește cu soția lui la telefon. Ce va cumpăra? Bună! Mă îndrept spre casă acum. Bine! Ai putea cumpăra ceva în drum spre casă? Sigur! Ce vrei să cumpăr? Avem nevoie de niște lapte și pâine pentru micul dejun de mâine. Lapte și pâine. Am înțeles. Câte cutii de lapte? Una ar trebui să fie de ajuns. Bine. Altceva? O secundă. Așteaptă să mă uit dacă avem unt. Da, mai avem puțin. Bine. Mai avem bere? Da, mai avem o sticlă. Bine.
Deci nu mai e nevoie să mai cumpăr niciuna acum. Da, cred că e în regulă. Mulțumesc! Ce va cumpăra? Un bărbat vorbește cu soția lui la telefon. Ce va cumpăra? Bună! Mă îndrept spre casă acum. Bine! Ai putea cumpăra ceva în drum spre casă? Sigur! Ce vrei să cumpăr? Avem nevoie de niște lapte și pâine pentru micul dejun de mâine. Lapte și pâine. Am înțeles. Câte cutii de lapte? Una ar trebui să fie de ajuns. Bine. Altceva? O secundă. Așteaptă să mă uit dacă avem unt. Da, mai avem puțin. Bine. Mai avem bere? Da, mai avem o sticlă. Bine, deci nu mai e nevoie să mai cumpăr niciuna acum. Da, cred că e în regulă. Mulțumesc! Hi everyone! How are your Romanian listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? O femeie îl întreabă pe un bărbat unde se află stația de autobuz. Unde este stația de autobuz? Mă scuzați, nu știți dacă este vreo stație de autobuz în apropiere? Da, mai întâi mergeți drept înainte, apoi cotiți la dreapta la al doilea semafor. După care cotiți la stânga la colțul unei librării. Veți vedea o bancă. Stația de autobuz este în fața băncii. Am înțeles. Mulțumesc foarte mult! Unde este stația de autobuz? O femeie îl întreabă pe un bărbat unde se află stația de autobuz. Unde este stația de autobuz? Mă scuzați, nu știți dacă este vreo stație de autobuz în apropiere? Da, mai întâi mergeți drept înainte, apoi cotiți la dreapta la al doilea semafor, după care cotiți la stânga la colțul unei librării. Veți vedea o bancă. Stația de autobuz este în fața băncii. Am înțeles. Mulțumesc foarte mult! How are your Romanian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Conversație între o femeie și șeful acesteia. Ce vorbea în timpul ședinței? În această după-amiază vom avea o ședință cu Michael de la sediul nostru din New York. Nu știți dacă au mai rămas băuturi? Avem niște cafea. Michael nu bea cafea. Avem apă îmbuteliată? Da, cred că au mai rămas câteva sticle. Excelent, foarte bine. Mai doriți și altceva? Voi bea același lucru. Ce vorbea în timpul ședinței? Conversație între o femeie și șeful acesteia. Ce vorbea în timpul ședinței? În această după-amiază vom avea o ședință cu Michael de la sediul nostru din New York. Nu știți dacă au mai rămas băuturi? Avem niște cafea. Michael nu bea cafea. Avem apă îmbuteliată? Da, cred că au mai rămas câteva sticle. Excelent, foarte bine. Mai doriți și altceva? Voi bea același lucru. Hello everyone! My name is Larisa, and today we are going to learn the 25 top verbs in Romanian. Are you ready? A fi, to be. So our first verb, a fi, it means to be. Let's see an example. Ea este sora mea mai mică. She is my little sister. Ea este sora mea mai mică.
I didn't have a sister, but I do have many soul sisters, and they mean the world to me. A plăcea, to like. Our next verb, a plăcea, to like. Îmi place să mă plimb dimineața. I like to take a walk in the morning. Îmi place să mă plimb dimineața. I usually like to take long walks in the morning, but I'm too lazy to wake up, so that's a bit difficult and rare. A face, to do. Our next verb, a face, to do. De data aceasta, el și-a făcut tema foarte bine. This time, he did his homework very well. De data aceasta, el și-a făcut tema foarte bine. Good for him, whoever you are. Good job. A spune, to say. A spune, to say. Ea a spus că va fi acasă în seara aceasta. She said that she would be home this evening. Ea a spus că va fi acasă în seara aceasta. In this example, a spus is past tense. A explica, to explain. Our next verb is a explica, to explain. Învățătorul explică lecția. The teacher explains the lesson. Învățătorul explică lecția. In this example, învățătorul is a masculine form, so învățătorul is a male teacher. If we want to say a female teacher, it would be învățătoarea, învățătoarea. A auzi, to hear. Our next verb, a auzi, to hear. Am auzit trupa cântând la un concert. We heard the band play a concert. In this example, am auzit can refer to us, as in we heard, or is I heard. So I heard and we heard is the same form. Am auzit, past tense. A merge, to go. Our next verb is a merge, to go. Vara trecută am mers la Disneyland. Last summer I went to Disneyland. Or last summer we went to Disneyland. In Romanian, if I say am mers, it can be myself or it can be in plural form we. So I went or we went. Am mers. Yeah, usually if it's a lot of sun, I really don't mind wearing something like this. If not in Disneyland, then where? Don't you think so? A ști, to know. Next verb, a ști, to know. Știu că ești obosit, așa că o să te sun mai târziu. I know you are tired, so I will call you later. Știu că ești obosit, așa că o să te sun mai târziu. To know is my favorite word. A ști. Îmi place să știu. I love to know. A lua, to take. A lua, to take. Când am fost bolnav, am luat acest medicament. I took this medicine when I was sick. In my case, because I'm a woman, I would say când am fost bolnavă. So, bolnav, bolnavă. Când am fost bolnavă, am luat acest medicament. Male version. Când am fost bolnav, am luat acest medicament. And female version. Când am fost bolnavă, am luat acest medicament. A vedea, to see. A vedea, to see. Aseară am văzut un film la cinematograful cel nou. We saw a movie at the new cinema last night. Aseară am văzut un film la cinematograful cel nou. A veni, to come. A veni, to come. Am venit acasă după ce am mâncat la restaurantul italian. We came home after eating at the Italian restaurant. Am venit acasă după ce am mâncat la restaurantul italian. Again, it can be a sentence about myself or about us. It's the same form of the verb. Am venit, am mâncat. A gândi, to think. A gândi, to think. El nu a putut gândi nicio altă posibilitate. He couldn't think of any other possibility. El nu a putut gândi nicio altă posibilitate.
A privi. To look. A privi. To look. Hai să mergem să privim apusul. Let's go look at the sunset. Hai să mergem să privim apusul. A vrea. To want. A vrea. To want. Astăzi vreau să stau acasă. Today I want to stay home. Astăzi vreau să stau acasă. A da. To give. A da. To give. I-am dat un cadou de ziua ei. I gave her a present for her birthday. I-am dat un cadou de ziua ei. A folosi. To use. A folosi. To use. Fata a folosit telefonul meu mobil ca să o sune pe mama ei. The girl used my cell to call her mother. Fata a folosit telefonul meu mobil ca să o sune pe mama ei. Hello, mom. I love you. Bye. So in Romanian, of course, it's okay to say my mobile phone, telefonul meu mobil. But sometimes because we want to make like economy word, we might just say mobile. So you can use my mobile. Poți folosi mobilul meu, my mobile. And it means mobile phone. So you can choose your words, long version or economic version. It's the same meaning. A ieși, to go out. A ieși, to go out. Era prea frig pentru a ieși să se întâlnească cu prietenii lor. It was too cold to go out to meet their friends. Era prea frig pentru a ieși să se întâlnească cu prietenii lor. A lucra, to work. A lucra, to work. Va fi atât de distractiv să lucrez la proiectul acesta împreună cu toți prietenii mei. It will be so much fun to work with all my friends on this project. Va fi atât de distractiv să lucrez la proiectul acesta împreună cu toți prietenii mei. A intra, to enter. A intra, to enter. Te rog, așteaptă până când tatăl tău va intra pe poarta principală. Please wait until your father enters the main gate. Te rog, așteaptă până când tatăl tău va intra pe poarta principală. A simți, to feel. A simți, to feel. După ce ea a plecat, Alex începuse să se simtă foarte trist. After she left, Alex began to feel very sad. După ce ea a plecat, Alex începuse să se simtă foarte trist. A încerca, to try. A încerca, to try. Câinele a încercat să mă muște și să mă zgârie. The dog tried to bite and scratch me. Câinele a încercat să mă muște și să mă zgârie. Oh my. A pleca, to leave. Our next verb, a pleca, to leave. După ultima ceartă, ea a fost pregătită să plece din oraș. After the last fight, she was ready to leave the city. După ultima ceartă, ea a fost pregătită să plece din oraș. A suna, to call. A suna, to call. Te rog, nu uita să îl suni pe doctor pentru a-mi anula programarea. Please don't forget to call the doctor to cancel my appointment. Te rog, nu uita să îl suni pe doctor pentru a-mi anula programarea. Please don't forget. A alerga, to run. A alerga, to run. Soțul meu m-a întrebat dacă vreau să alerg cu el în parc. My husband asked me if I wanted to run with him in the park. Soțul meu m-a întrebat dacă vreau să alerg cu el în parc. A locui, to live. And our last verb for today, a locui, to live. Locuiesc aproape de pădure. I live close to the forest. Locuiesc aproape de pădure. I wish.
You're about to have lunch in a local restaurant. What's included with the main course? What's included with the main course? The sign says one drink and a dessert are included. O băutură și un desert sunt incluse în preț. You're about to order your lunch and you're interested in the lunch menu. What does the lunch menu say? What does the lunch menu say? The lunch menu says that today's special is spicy chicken with grilled vegetables. Meniul zilei, pui picant, legume la grătar. There's a notice at the bottom of the lunch menu. What does the notice say? What does the notice say? The notice says there is an extra charge for alcoholic beverages. Tarif suplimentar, băuturi alcoolice. You're finished with your meal and you're looking at the dessert menu. What kinds of drinks can you choose with the cake set? What kinds of drinks can you choose with the cake set? The menu shows that you can choose from coffee or tea. Cafea, ceai. You just had lunch, paid and received your receipt. What is marked with a circle? Thank you.
What is marked with a circle? The circled parts of the receipt tell you the subtotal and the total. Subtotal. Total. Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. Bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi, sunt Raluca. Nice to meet you. In this series, we're going to learn basic Romanian phrases. It's super easy and it only takes 3 minutes. In this lesson, we're going to learn how to introduce yourself in Romanian. You'll be surprised how easy it is. Are you ready? Here we go. Let's start with a polite and common way to introduce yourself. Bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi, I'm Raluca. Nice to meet you. Bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. The first word is bună, which means hi or hello. After that comes sunt, which means I am. Then say your name. For example, bună, sunt Raluca. Hi, I'm Raluca. Finally, say îmi pare bine, which means nice to meet you. So altogether, it will be bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi, I'm Raluca. Nice to meet you. There is also another way to say your name. Instead of sunt Raluca, I could say mă numesc Raluca. Mă numesc literally means I call myself, but we use it to mean my name is. Bună, mă numesc Raluca. Îmi pare bine. Hi, my name is Raluca. Nice to meet you. Bună. Mă numesc Raluca. Îmi pare bine. Again, let's take a look at these two ways to introduce yourself. Bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi, I'm Raluca. Nice to meet you. Bună, mă numesc Raluca. Îmi pare bine. Hi, my name is Raluca. Nice to meet you. Now, it's time for Raluca's insights. In formal situations, people in Romanian-speaking countries greet each other by shaking hands. On the other hand, if we meet someone we are very friendly with, we kiss each other on both cheeks. So don't be surprised if this happens to you. Do you know how we say thank you in Romanian? You'll learn how to say this and many other words in the next lesson. Pe curând! See you soon! Bună ziua, doamnă! Mă numesc Paul Iordache. Îmi pare bine, domnule! Mă numesc Popescu Georgiana. Îmi pare bine, doamnă! Domnule profesor, cum se spune a fork în română? O furculiță. Puteți repeta încet, vă rog? O furculiță. Puteți să scrieți, vă rog? In this lesson, you're going to learn how to use good manners as you thank people. Sunteți pregătiți? Are you ready? Să începem! Let's start! Saying thank you in Romanian is very easy. It's just one word. Mulțumesc. Mulțumesc. Mulțumesc means thank you. To say thank you very much, you just need to add foarte mult after it. Foarte mult means very or a lot. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc. Foarte mult. For a simple thanks, mulțumesc will be enough. If you'd like to say more than just thanks, mulțumesc foarte mult is good to use. Now, it's time to listen and repeat. Mulțumesc. Mulțumesc foarte mult. Now, how do you respond to thank you in Romanian? It's easy. The most common way to say you're welcome
is pentru nimic. Pentru nimic. Nimic means nothing. So, pentru nimic literally means it's nothing. But we use it to mean you're welcome. So, when someone says mulțumesc to you, you can simply reply with pentru nimic. Now, it's time for a Lucas Insights. If you're not sure about whether to use mulțumesc or mulțumesc foarte mult, keeping it simple is always your safest bet. You don't have to worry about formal or informal situations. Mulțumesc can be used with just about anyone, anywhere, and at any time. Bună, mă numesc Masanobu. Bună, eu sunt Andreea. Bine ai venit în România. Mulțumesc. Sunt încântat să te cunosc în sfârșit. Și eu sunt încântată de cunoștință. Să mergem să vedem orașul. Cu drag. Bună, mamă. Ți-l prezint pe amicul meu, Masanobu. Bună ziua. Mă numesc Masanobu. Sunt japonez. Încântat de cunoștință. Încântată de cunoștință. Bine ai venit în România. Lucrezi? Lucrez de 2 ani. Acum am 27 de ani. In this lesson, you'll learn some of the most common greetings used in Romanian. Sunteți pregătiți? Are you ready? Să începem. Let's start. The most common greeting is bună. Bună. Bună means hi or hello. We can use it in formal and informal situations at any time of the day. It's very convenient. Bună! Now, let's look at some greetings that are used at certain times of the day. First is good morning. In Romanian, it is bună dimineața. Bună dimineața. For the rest of the day, we say bună ziua. Bună ziua. Bună ziua means good afternoon. This can be used all day as long as it's light outside. Once it starts to get dark, you can switch to this. Bună seara. Bună seara. Bună seara can mean good evening or good night, depending on the situation. Again, that's bună seara. Now, you can greet people in many different ways in Romanian. Let's review them all again. As a general greeting, bună. In the morning, bună dimineața. In the afternoon, bună ziua. In the evening or at night, bună seara. Pretty easy, right? Now, it's time for a Lucas Insights. If you're not sure which greeting is appropriate to use, bună dimineața, bună ziua, or bună seara, just remember that bună can be used any time of the day. Bună ziua! Vreau să cumpăr un pepene verde. Cât costă unul? Acesta de 3 kg costă 3 lei. Cât este aceasta în euro? Înseamnă cam 60 de cenți euro. Oh, așa de ieftin? Da, în România pepenii verzi sunt foarte ieftini. In this lesson, you're going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you're in a situation where you need help in English, this phrase can be a lifesaver. Here's the formal way to say it. Vorbiți engleza? Vorbiți engleza. Again, this means, do you speak English? The word vorbiți is a form of the verb a vorbi, which means to speak. A vorbi is known as an e verb because it ends in e. Most e verbs conjugate in a similar way. We will show you how to properly conjugate e verbs like a vorbi in future series at RomanianPod101.com. Now, let's make this sentence informal. This is done by adding jest to the end of a vorbi, after you cut the last vowel e. When we do that, we get vorbești. Altogether, vorbește engleza, vorbești engleza. This is the informal way to ask,
Do you speak English? The responses you receive could be one of these three. Da, vorbesc engleza, meaning yes, I speak English. Da, vorbesc engleza. Da, vorbesc puțin, meaning yes, I speak a little. Da, vorbesc puțin. Nu, nu vorbesc engleza, meaning no, I don't speak English. Nu, nu vorbesc engleza. In all of this, vorbesc means I speak. In the last one, we have nu vorbesc, which is the negative form. It means I don't speak. Now it's time for a look as insights. If you want to ask about a different language, just change the word engleza. Here are some language names to get you started. Italiana for Italian. Russa for Russian. Francesa for French. Germana for German. Hi everyone! How are your Romanian listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? O femeie îl întreabă ceva pe un vânzător dintr-o librărie. Ce carte dorește femeia să vadă? Vă rog să mă scuzați. Aș vrea să mă uit la o carte de pe raftul acela. Ce carte doriți? Aceea despre mașini. Un moment, vă rog. Aceasta? Da, aceea. Poftim. Ce carte dorește femeia să vadă? O femeie îl întreabă ceva pe un vânzător dintr-o librărie. Ce carte dorește femeia să vadă? Vă rog să mă scuzați. Aș vrea să mă uit la o carte de pe raftul acela. Ce carte doriți? Aceea despre mașini. Un moment, vă rog. Aceasta? Da, aceea. Poftim. Un bărbat și o femeie se uită pe un meniu la restaurant. Ce va comanda bărbatul? Ce vei comanda? Pizza arată delicios. Cred că o să o aleg pe aceasta. Am mâncat pizza ieri, deci... Bine! Atunci, ce zici de hamburger? Sună bine. O să îl aleg pe acesta. Ce va comanda bărbatul? Un bărbat și o femeie se uită pe un meniu la restaurant. Ce va comanda bărbatul? Ce vei comanda? Pizza arată delicios. Cred că o să o aleg pe aceasta. Am mâncat pizza ieri, deci... Bine! Atunci, ce zici de hamburger? Sună bine. O să îl aleg pe acesta. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.